Cu gând la libertate și cuvânt românesc ne amintim cu drag de Grigore Vieru. La sfârșitul anilor 80 îl găseam în prima linie a mișcării de eliberare națională din Basarabia. Textele scrise de poet, mai cu seamă versurile multor melodii, au avut un mare rol în deșteptarea conștiinței naționale a basarabenilor. Spunea într-un interviu păstrat în arhiva televiziunii naționale că în țara noastră a fost în acele timpuri un soi de revoluție, dar fără arme. S-a făcut doar prin puterea cântecului și a cuvântului. Este singura revoluție, cred că, care s-a făcut fără arme, s-a făcut cu cântecul, cu poezie și muzică. Grigore Vieru s-a născut în 1935 în satul Pererâta, fostul județ Hotin, România, astăzi Republica Moldova. A venit în familia de plugari români a lui Pavel și Eudochia Vieru. A prins ani grei de după război. Povestea altădată că dragostea față de literatură venea din frică și singurătate. Vieru n-a venit pe lume oricum. Destinul lui ne-a marcat neamul întreg. Prin durerile, iubirile și conștiința lui am învățat și noi să trăim altfel. De mic stătea nopți în șir cu cartea în mână, mărturisea și mama lui Vieru cu mai mulți ani în urmă. Grijă, dragă mame, la colhoz, la lucru, dar la școală nici nu trebuie să duci când n-am și de el era lampa pe câte o ședșamă lampa, și ce-mi bucătărie, pune lampa pe masă și până în ziua, noaptea, spune acolo la masă și scrie. Dar mie ce și mă întreabă, dar și de și? Toată noaptea ai lumină în bucătărie, dar eu spun, și am în bucătărie lumină, stai mă băieți, învață, vreți și popă, vorbeți și învățători, nu știu și. Grigore Vieru a fost redactor la revista Nistru, publicația Uniunii Scriitorilor din Republica Moldova, apoi redactor la editura Carte Moldovenească, unde i-au apărut și două